Am fost obișnuiți să credem că istoria nu este altceva decât un șir aleatoriu de evenimente, un joc al hazardului, fără un scop precis. Destinul nostru, de la Adam înainte, ar fi înscris în eternitate și, mai mult chiar, cunoscut. Niște depozitari misterioși ai unei științe și-a fi trimis povestea acestuia de 2-3 mii de ani. Cum să zărești oare fără telescop inelul lui Saturn? Și totuși, așa-l vedeau asirienii pe zeul Nisroch, care era și zeul timpului. Cum calculezi fără lunetă diametrul aparent al lunii? Cum unești fără mortar niște blocuri de piatră de peste 10 metri lungime, fără ca îmbinătura să se vadă? Noi nu reușim, dar egiptenii au lăsat în piramide secrete și dovezi de netăgăduit. Strămoșii tibetanilor și tahitienilor localizau pe cer planete rămase necunoscute nouă până în secolul al XVIII-lea. Aceste 1001 de enigme, care ne stau în față și care aparent provin dintr-un trecut uimitor și ciclic, au oare și un sfârșit? Unii zic că lumea n-a avut un început și nu va avea un sfârșit. Alții susțin că lumea, de la un ciclu la altul, înaintează către sfârșitul ei, către moartea fără un reînceput posibil. În iudaism, sfârșitul lumii este Arit Hayamim, expresie ce apare de 7 ori în Tanah. După sfârșitul lumii, potrivit iudaismului, urmează Olam Haba, lumea ce vine. În lunga asta tradiție a viitorului, cei mai preocupați au fost amatorii de aritmetică sfântă, fascinați de numere. Ele ofereau imaginea clară a unor structuri care împodobeau universul cu veșmintele ordinii și cherenței. De la vechi înțelepți ai Indiei până la caboliștii moderni, toți au crezut cu pasiune în această matematică deosebită. În diversitatea acestor percepte regăsim un numitor comun, Marele An. Timpurile sau săptămânile care vor servi drept bază pentru toate calculele, lumea va fi ușor împărțită în epoci, cicluri, revoluții sau luni solare etc. Și la capătul acestor perioade există, de fiecare dată, anul unui sfârșit al lumii. Din Caldeia până în Etruria. De la ghicitorii din Toscana, Zaratastra, Oacole, Jean Vatighero, Nostradamus, abatele Cesario, Malachi până la apocalipsele creștine. Ce știm astăzi este că miturile cosmice ale caldenilor, etruscilor sau evreilor ne oferă toată o cifră sacră. Lumea noastră ar fi compusă din 12.000 de ani. Și totuși, cifrele par să se contrazică. Macrobius zice de 15.000, Vergiliu de 12.954, Platon de 36.000, înmulțind cu 100 cele 360 de grade din cercul ecliptic. Heraclit ezită între 18.000 și 12.000. Pentru F. Rougemont, istoria și, cu precădere, sfârșitul lumii sunt influențate de cheile cunoașterii timpurilor. Ce sunt aceste chei? Anumite numere sacre, 7, 12, 1000, 36, 666. Pentru el, lumea va dura 7.000 de ani de la nașterea lui Adam, la fel ca alții care credeau în mecanica cerească și ciclurile sale. În toate aceste calcule, bineînțeles că vor apărea și așezarea planetelor și zodiacul. Hegel spunea că lumea trebuie să dureze atâta timp cât le va lua stelelor fixe să parcurgă sfertul eclipticii. Adică 6144 de ani, ceea ce ar conduce la sfârșitul lumii în anul 2114 al erei noastre. Toate aceste calcule cronologice erau realizate pentru ca fiecare să simtă apropierea sfârșitului lumii și să regăsească calea spre credință. Însă ele induc și ideea că nașterea lumii poate determina și sfârșitul ei. Doar că, de-a lungul istoriei, diverse culturi au prezise sfârșitul zilelor în forme diferite. Calendarul Maya și-a devenit un simbol al apocalipsei odată cu faimosul an 2012. Religii precum creștinismul vorbesc despre judecata de apoi, în timp ce hinduismul sugerează distrugerea și renașterea ciclică a lumii prin Kali Yuga. Aceste viziuni, fie ele religioase sau mitologice, au fost deseori interpretate ca avertismente despre evenimente catastrofale. Astăzi, Apocalipsa nu mai este doar un subiect mitologic sau religios. Apocalipsa este o revelație simbolică prin care încercăm să înțelegem, prin imagini și analogii, ceea ce nu poate fi exprimat în termeni clari. Dintre toate, cea mai cunoscută Apocalipsa Sfântului Ioan este marea epopee a speranței creștine. Ioan cheamă toate națiunile, toate bisericile la căință, la fidelitate față de așteptarea marii zile a lui Dumnezeu. Găsim toate cifrele sacre 7, 12, 4, 6, simboluri și astrologie. Cei 4 evangeliști sunt reprezentați printr-un leu,
Taur, om și un vultur, care în astrologie simbolizează semnele fixe ce formează crucea celor fixi. Totodată, armatele lui Israel sunt comandate de 12 conducători de neamuri, în care tradiția ezoterică recunoaște cele 12 semne din zodiac. Când vine vorba despre sfârșitul lumii, pare că ni s-a activat în ADN un fel de alarmă cosmică, și nu cumva să ratăm catastrofa supremă. Zise un străbunic de al nostru, poate, care a auzit de la un prieten de al unchiului că s-ar fi petrecut ceva suspect pe cer, gen o pasăre care a zburat invers. De atunci și până în zilele noastre, oamenii continuă să caute semne la fiecare colț de stradă, un nor în formă de unicorn cu arit, o aliniere suspectă a planetelor. Și uite așa, unii dintre noi au devenit mari pasionați de semne, de parcă ar fi vorba despre colecții de timbre rare, doar că mult mai dramatice. Sfârșitul este, într-adevăr, incitant, dar întotdeauna neclar. Poate că este doar sfârșitul unei lumii perimate și începutul alteia noi. În cele din urmă, istoria ne arată că lumea își continuă cursul, în ciuda conspirațiilor și temerilor apocaliptice. Poate că sfârșitul nu este o distrugere totală, ci o tranziție către ceva nou. Frica de necunoscut, de moarte sau de catastrofe necontrolabile face ca indivizii să fie mai receptivi la narațiuni alarmiste. Fie că este vorba despre crize economice, dezechilibre sociale sau dezastre naturale, teoriile despre sfârșitul lumii sugerează că toate au o singură cauză și un deznodământ inevitabil. De la anii 1000 și până în prezent, scenariile despre sfârșitul lumii au eșuat în mod repetat. Cu toate acestea, fiecare generație continuă să caute semne care să confirme o nouă profeție. Filmele, serialele și cărțile cu tematică post-apocaliptică, zombie, dezastre globale, pandemii, alimentează imaginarul colectiv. Atunci când în realitate, de pildă, o pandemie reală are loc, mulți găsesc asemănări cu ficțiunea și consideră că aceasta ar fi, într-adevăr, și începutul sfârșitului. Dacă evenimentul nu se petrece, se caută o nouă explicație. De exemplu, și autoritățile ascund adevărul sau o entitate secretă a amânat sfârșitul. În aproape toate scenariile despre sfârșitul lumii, se invocă forțe ascunse, grupuri secrete, guverne mondiale, organizații care știu despre iminența catastrofei și fie nu vor să anunțe populația, fie au un interes ascuns. Pe de altă parte, existența acestor scenarii ne reamintește că oamenii au o nevoie profundă de a găsi un sens în evenimentele globale și de a anticipa pericolele. Un echilibru între cunoașterea științifică, observațiile raționale și respectarea complexității fenomenelor globale este cheia pentru a evita panica nejustificată. Istoria oferă dovezi suficiente că lumea își continuă cursul, în pofida conspirațiilor care apar la fiecare colț al unui eveniment neobișnuit. Este posibil ca sfârșitul să nu fie o distrugere totală, ci o tranziție către ceva nou. Revoluțiile sociale, politice și tehnologice din trecut au fost deseori percepute ca sfârșitul unui mod de viață, dar au condus la progres. De exemplu, Revoluția industrială a schimbat complet structura societății, generând temeri și instabilitate, dar și oportunități nemai întâlnite. Astăzi, tehnologia are potențialul de a transforma lumea în moduri incredibile. Inteligența artificială, explorarea spațială și energiile regenerabile sunt doar câteva exemple de domenii care pot redefini viitorul umanității. Totuși, această transformare necesită responsabilitate și etică, altfel riscul de a crea noi crize devine inevitabil. Ideea de sfârșit și poate fi percepută ca o oportunitate de reflexie. Este un moment pentru a ne pune întrebări fundamentale. Ce valori contează cu adevărat? Cum putem construi o lume mai bună? Cum putem preveni repetarea greșelilor trecutului? Aceste întrebări nu doar că ne ajută să navigăm prin crize, dar ne permit să găsim sens în mijlocul haosului. Avem 183 de preziceri privind sfârșitul lumii după prăbușirea Imperiului Roman. Apoi 3797, data sfârșitului lumii, scrisă de Nostradamus în lucrarea scrisoare către fiul meu Cezar. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai un like și să te abonezi pentru mai multe discuții fascinante despre misterele Universului. Ce părere ai despre sfârșitul lumii? Crezi că va veni vreodată sau că trăim deja în sfârșitul unei ere? Lasă-ne un comentariu mai jos și hai să discutăm.